Gândul pe care l-am în această seară, l-am numit așa, de la amar la dulce. Probabil că fiecare dintre dumneavoastră ați gustat odată în viață și amărăciunea și dulceața. Spune la un moment dat omul lui Dumnezeu, David, iată ce plăcut și dulce este să locuiască frații împreună. În seara aceasta, din psalmul acesta, ne uităm la omul lui Dumnezeu, la Asaf, și vrem să vedem aceste două situații prin care trece omul acesta. Da, bun este Dumnezeu cu Israel, cu cei cu inima curată. Totuși, era să mi se îndoaie piciorul și era să-mi alunece pașii. Căci mă uitam cu jind la cei nesocotiți. Când vedeam fericirea celor răi, într-adevăr, nimic nu-i tulbură până la moarte și trupul este încărcat de grăsime, n-au parte de suferințe omenești. Și nu sunt loviți ca ceilalți oameni, de aceea mândria le slujește ca salvă și asuprirea este haina care îi învelește. Li se bulbucă ochii de grăsime și au mai mult decât le-ar dori inima. Râd și vorbesc cu răutate, de asuprire, vorbesc de sus. Își înalță gura până la cerul și limba le cutreieră pământul. De aceea aleargă lumea la ei, înghite apă din plin și zice: ce-ar putea să știe Dumnezeu? Și ce-ar putea să cunoască cel preanalt? Așa sunt cei răi, totdeauna fericiți. Își măresc bogățiile. Degeaba, dar mi-am curățit eu inima și mi-am spălat mâinile în nevinovăție, căci în fiecare zi sunt lovit și în toate diminețile sunt pedepsit. Dacă aș zice vreau să vorbesc ca ei, iată că n-aș fi credincios neamului copiilor tăi. M-am gândit la aceste lucruri ca să le pricep, dar zadarnică mi-a fost rudă. Până ce am intrat în sfântul locaș al lui Dumnezeu și am luat seama la soarta de la urmă a celor răi. Da, tu îi pui în locuri alunecoase și îi arunci în prăpăd, cum sunt nimiciți într-o clipă. Sunt pierduți, prăpădiți printr-un sfârșit năpraznic. Ca un vis la deșteptare, așa le lepezi chipul, Doamne, la deșteptarea Ta. Când mi se amăra inima în mine și mă simțeam străpuns în măruntaie, eram prost și fără judecată. Eram ca un dobitoc înaintea Ta. Însă eu sunt totdeauna cu Tine. Tu m-ai apucat de mâna dreaptă. Mă vei călăuzi cu sfatul Tău, apoi mă vei primi în slavă. Pe cine altul am eu în cer afară de Tine și pe pământ nu-mi găsesc plăcerea în nimeni decât în Tine. Carnea și inima pot să mi se prăpădească, fiindcă Dumnezeu va fi pururea stânca inimii mele și partea mea de moștenire. Căci iată că cei ce se depărtează de Tine pierd, Tu nimicești pe toți cei ce sunt necredincioși. Cât pentru mine, fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu. Pe Domnul Dumnezeul fac locul meu de adăpost, ca să povestesc toate lucrările Tale. Amin. Frați și surori, gândul pe care l-am, așa cum am spus, l-am așezat, am învățat probabil de la fratele Dragoș antiteza aceasta între amar și dulce, sau de la amar la dulce. Ne uităm la omul acesta, la Asaf. Pleacă la adunare. Pleacă de acasă și ia haina pe el, geanta în mână și pleacă la adunare. Și se duce, și se duce, și se uită și într-o parte și în alta. Spune cuvântul lui Dumnezeu că îl marchează ceea ce vede. Îl copleșesc imaginile care se perindă în privirea lui. Mă uitam la cei răi, zice. Îl bleastămă pe Dumnezeu, mă îngrozeam, mergeam pe drum, mă uitam, nu li se întâmplă nimic. Nu li se întâmplă nimic. Extraordinar. E zi de sărbătoare, e sabat, e praznic. Chefuiesc, trăiesc în îndestulare și eu mă duc la adunare.
Și trece mai departe și perindă alte imagini și se derulează în fața lui tot felul de situații. Îi aude cum vorbesc, îi aude cum se adresează, îi aude formulele prin care ei comunică. Și eu, zice, mă duc la adunare. Spune cuvântul lui Dumnezeu, își înalță gura până la ceruri și limba le cutreieră pământul. Toate știrile sunt acolo, zice. Tot ce se întâmplă în lumea asta știu. Și eu mă duc la adunare. Aleargă lumea la ei. Eu singur mă duc la adunare. Înconjurat de neamuri, de prieteni. Și eu mă duc la adunare. Foarte complicată situație. Spune versul unei cântări: nu-i ușor să urci pe munte când cei mulți coboară în jos. Nu-i ușor să mergi spre țintă când cei mulți n-au pe Hristos. Nu-i ușor, dar ajutorul ni-l dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Într-o lume care coboară din rău în mai rău, din depravare în mai mare depravare, între adunări care se duc din rău în mai rău, tu străbați drumul, te uiți și mergi spre adunare. Foarte complicat. Ăștia n-au, domnule, ăștia încep la 10:30 și pe la 11:30 ies la cafea, zice. Și noi avem zi plină la Betel, de la 9 până seara. Tu mergi la adunare și ăștia n-au nicio taină. Se uită tinerii noștri, vin și ne mai și pun câte o întrebare și frații slujitorii dumneavoastră știu mai bine ca mine lucrul acesta. Frate, numai noi om fi în cer. Ăștia n-or fi? Și ei proclamă numele Domnului Iisus Hristos, cântă, laudă, se roagă și ei, se predică aceeași Biblie. Oare ăștia n-or fi mântuiți? Și zice Asaf, mi se amăra inima în mine. Frați și surori, conviețuim în comunități, în societatea aceasta, compusă din politic, din economic, din social, din spiritual, din ce vreți dumneavoastră, din toată coloratura aceasta, și pune o amprentă pe viața noastră. De unde apare amărăciunea la Asaf? Auziți ce spune? Versetul 3. Mă uitam cu jind. Spunea omului Dumnezeu, când străbat aceștia valea plângerii, o prefac într-un loc plin de izvoare și ploaia timpurie o acopere cu binecuvântări. Ei merg din putere în putere și se înfățișează înaintea lui Dumnezeu în Sion. Dar când privirea mea este cu jind, cu patimă, cu popas asupra ceea ce văd, dintr-o dată apare amărăciunea. Cum vă uitați la ce se întâmplă în jur? V-am prezentat o simplă realitate a lucrurilor și voi o știți mult mai bine. Vedeți colegii voștri, colegele voastre la școală, la servici, ele vin așa, voi mergeți așa, ele vorbesc așa, voi vorbiți așa, unii își permit astea, voi nu vă permiteți astea. Ce se întâmplă în mintea voastră? Vi se umple cumva inima de amar? Vă încearcă așa o stare de amărăciune? Știți de ce s-ar putea să se întâmple asta?
Pentru că ne uităm cu jind. Asaf spune, mă uitam cu jind în direcțiile acestea. Frați și surori, lumea aceasta se duce parcă într-o dinamică incontrolabilă. Nu-i așa? Lipesc ogor lângă ogor, schimbă mașini, construiesc, clădesc, investesc, profită, trăiesc în destulare și tu te uiți la tine, bă, frate, ce fac? Parcă nu merge nimic înainte, parcă nu există niciun progres, parcă bat pasul pe loc de ani de zile. Și dacă te uiți cu jind, se umple inima de amar. În Scriptură, de exemplu, noi când povestim copiilor, le povestim întâmplările acelea, Goliat mare, blastă-mă pe Dumnezeu, vine David micuț, cu trăistuca în spate, cu pietricele, cu praștea, și dintr-o dată se observă contrastul acela imens și se debalansează dintr-o dată și micuțul devine biruitor și copiii noștri se uită la aspectele acestea grandioase ale Scripturii. Dar sunt aspecte, spunea Eliab aici despre un caz, da? Până la urmă au cumpărat tot. Dar există oameni care nu le-au mai dat locul înapoi, nici a lor. Zice Biblia că le-au fost luate averile, deposedați de tot. Au pribegit, au hoinărit, au trăit în peșteri, fără mâncare, fără apă, fără haine. Lumea nu era vrednică de oamenii aceștia. Și nu s-a mai văzut grandoarea realizării și a perspectivei în viața lor. Ce se întâmplă? Când te uiți cu jind la dezechilibru din jurul tău, dintre tineri, dintre slujitori, dintre predicatori, dintre adunări, dintre ce vreți dumneavoastră, te amărăști. De unde mai vine amărăciunea lui Asaf? Auziți ce spune versetul 13. După ce se uită la toată priveliștea aceasta, auziți ce rostește omul acesta. Degeaba extraordinar. Cum adică Asaf? Cum adică degeaba? Tu îți dai seama ce zici? Frați și surori, noi ne dăm seama ce rostim în anumite situații? Când te uiți și când vezi ce se întâmplă în jurul tău și când vezi cum se comportă alții și când vezi cum trăiesc alții și când vezi, există pericolul să te ispitească diavolul să zici degeaba. Degeaba, dar mi-am curățit eu inima, mi-am spălat mâinile nevinovăție, în fiecare zi lovit, în toate dimineațile sunt pedepsit. Da, degeaba. V-ați confruntat vreodată cu starea aceasta? Din pricina tot ce vedeți, parcă totul e o nedreptate, parcă totul e un amalgam pe care nu-l înțelege nimeni și dintr-o dată să vă cuprindă așa o stare de dezamăgire, spui, degeaba, frate, degeaba mă țin de pocăință, degeaba mă silesc, degeaba mă sfințesc, degeaba mă mărturisesc, degeaba mă rog, degeaba. V-a încercat vreodată gândul acesta? Din asemenea afirmații izvorăște amărăciunea. Chiar dacă pe cale de consecință ești predispus să faci asemenea afirmații, nu tolera în viața ta niciodată, în dreptul lucrurilor sfinte, în dreptul pocăinței, în dreptul trăirii în voia lui Dumnezeu, să spui niciodată degeaba. Nu-ți da voie să folosești vreodată afirmația aceasta. Te-ai silit, ai stat în voia lui Dumnezeu, ai spus, vreau să fiu o familie sfântă, vrem să stăm la îndemâna lui Dumnezeu, vrem să primim binecuvântările din partea lui Dumnezeu, vrem. Și după aia te uiți în urmă și zici,
degeaba. Și de aici îți umple inima amarul. Spune cuvântul lui Dumnezeu, Ilie cheamă tot poporul, îi adună la jertfă. Dumneavoastră știți foarte bine, vă relatez doar contextul. Dumnezeu dă în aceea zi o biruință. Se ridică în ziua aceea drapelul, vorba fratelui Ștefan Ungureanu, se bat țărușii 1 metru în pământ în ziua aceea. Domnul este adevăratul Dumnezeu și toată lumea striga și tot poporul care șchiopăta de amândouă picioarele dintr-o dată este așezat pe făgaș. Și Ilie zice: coborâți pe proroci, pe alu Baal, pe Astartei, la părâu, omorâți-i toți, trecuți prin ascuțișul sabiei, și pleacă de acolo și zice: vreau să mor, zice, nu-s mai bun decât părinții mei. Iona prorocește din partea Domnului. Tot poporul din Ninive intră cu pocăință, de la împărat și până la animale, prunci, toți la post și rugăciune. Bine faci că te mâni, bine fac, zice. Bine fac. Vreau să mor, nu mai vreau să trăiesc. Există pericolul de a face afirmații necugetate. Degeaba, frate. Și pe mine m-au încercat gânduri de felul acesta. Să nu aveți impresia că vă vorbește heruvim. Și pe mine m-au încercat de multe ori. Am început, eram student la Cluj și abia urcam acordionul în tir când plecam cu ocazie pe la evangelizări. Am adormit în tren, m-am dus până nu știu unde, în ce gară, și acolo trebuie să aștept până dimineața la 5 al tren să viu înapoi și așa mai departe. Și mă uitam la alții plecați prin Spania, prin Italia, veneau cei din mașini, eu cu ocazie, aveam cartoane în geantă, cu Cluj, cu Alba, cu Sebeș, cu toate destinațiile din zona noastră, și alții cu mașini. Și spuneați, degeaba eu alerg, mă plin, du-te la evangelizări, du-te încolo, încoace. Și pe mine m-au încercat gânduri de felul acesta. Și stările acestea mi-au umplut inima de amar. Închei partea cu amarul. Când privirea ta este cu jind, cu pasiune, cu patos, cu zăbavă, se înfiripă amarul în tine. Și când îți permiți să pui în dreptul lucrărilor sfinte afirmația degeaba, te amărăști. Zice Asaf aici și folosește cuvinte foarte dure, aproape că mie mi-este greu să le citesc din Scriptură. Eram ca un dobidoc, eram fără minte. De la amar la dulce. Priviți-l pe Asaf. Ajunge la adunare. Cu chin, cu vai, era să-mi alunece piciorul, să mi se îndoaie pasul, era cât pe ce, nu știu, așa mi-l imaginez, că aproape târâș a intrat pe ușa adunării. Când am intrat acolo, zice, s-a deschis o nouă perspectivă. Acolo se cânta, acolo se citea din Scriptură. Mi-am dat seama, am intrat într-o altă dimensiune, mi-am dat seama că există un final și pentru unii și pentru alții finalul diferă. Momentul acela, zice, m-am întrămat, am prins așa o vlagă, mi-am dat seama, zice, până ce am intrat în sfântul locaș al lui Dumnezeu și am luat seama. Ca să poți trece de la amar la dulce, trebuie să iei seama la detalii, să iei seama la profunzimea cuvântului lui Dumnezeu. Băgați de seamă
Să luăm dar bine seama. Sunt afirmații ale Scripturii cu atâta tărie, cu atâta autoritate. Și zice, când am intrat în Sfântul Locaș, am luat seama. Mi se deschide altă perspectivă. Zice el așa, și aici este afirmația și versetul drag sufletului meu. Vă rog să vi-l scrieți pe la toate aparatele, cu laser, cu ce vreți, să vi le scrieți, pe unde vreți, să vi le gravați, pe unde vreți. Însă eu sunt totdeauna cu tine. Asta spulberă amarul. Certitudinea aceasta îți îndulcește viața, perspectiva, tinerețea, viitorul, totul. Însă eu sunt totdeauna cu tine. Tu m-ai apucat de mâna dreaptă, mă vei călăuzi cu sfatul tău și apoi mă vei primi în slavă. Toată viața unui credincios e cuprins în versetul acesta. E o certitudine pentru biserica Domnului de aici, lucrul acesta. Eu sunt totdeauna cu tine. Iubitul meu, ascultă-mă, și când tu te-ai depărtat, Dumnezeu rămâne credincios. E scris în Scriptură. Și dacă noi am fost necredincioși, Biblia spune că El rămâne credincios legământului făcut cu tine și cu mine și cu viața ta și cu viața mea. Eu sunt totdeauna cu tine, pentru că tu ești un Dumnezeu al credincioșiei. Și în vale, și în deal, și în furtună, și în soare. Tu ai rămas lângă mine, Dumnezeule, și asta îmi dă o nouă perspectivă, și asta îmi îndulcește viața, și asta îmi spulberă amarul din viața mea. Eu sunt totdeauna cu tine, nu există întrerupere, nu există zonă în care să lipsești. Știți foarte bine întâmplarea aceea când își privea urma, îngerul îi arăta unui bărbat urma pe calea vieții și la un moment dat spunea, aici sunt două urme pentru că Domnul a mers lângă tine. Și aici am mai lăsat singur în valea asta. Nu. Aici spunea îngerul, ai fost luat pe brațe, ai fost luat pe umeri și ai fost purtat, de aia se vede numai un rând de urmă. Ascultați-mă, eu sunt totdeauna cu tine. Să ne fie în minte în permanență lucrul acesta. Dumnezeul nostru rămâne credincios. Dumnezeul nostru rămâne același din veșnicie în veșnicie. Tu m-ai apucat de mâna dreaptă. Noi avem sentimentul că noi ne-am prins de Dumnezeu. Noi avem sentimentul că noi ne-am apucat de Dumnezeu. Dar spunea Apostolul Pavel, eu am fost apucat de El. Lăudați să fie Domnul. Ești apucat de mâna lui Dumnezeu, omule bun. Tânără și tânăr, ascultă-mă bine. Te uiți la ce vrei în partea stângă și în partea dreaptă, de jur împrejur, și ți se va umplea inima de amărăciune. Te rog din toată inima, uită-te la mâna ta. Ești prins de mâna lui Dumnezeu. Tu m-ai apucat de mâna dreaptă, mă vei călăuzi cu sfatul tău. Știi ce mare lucru este? Să ai în permanență Duhul, șoapta aceea, la nivel de minte, de Duh. Spuneam odată la noi în biserică, dacă e marți dimineața, că noi marți avem zi de post cu biserica, și dacă marți dimineața când te duci la frigider sau când te duci la dulap, ceva îți spune în mintea ta, azi e zi de post, să-i mulțumești lui Dumnezeu și Duhului Sfânt care e acolo. Dacă mai ai îndemnul acesta, când te duci spre filtrul de cafea, să-ți spună Duhul Sfânt, azi e zi de post, ascultă-mă, ăsta e sfatul lui Dumnezeu. Mă vei călăuzi cu sfatul tău, să-i auzi vocea, ungere despre care spune Ioan, care ne învață toate lucrurile, să o auzi acolo în permanență, în mintea ta, când trebuie să iei o decizie, să simți că sfatul lui Dumnezeu e acolo, când trebuie să faci un pas în stânga sau în dreapta și ești la răspântii de drumul și nu știi, să auzi sfatul lui Dumnezeu, să-i auzi descoperirea interioară. Asta e mare lucru. Oamenii buimăcesc, oamenii ajung în tot felul de stări pentru că n-au sfatul Domnului. Tu mă vei călăuzi cu sfatul tău. Și apoi, finalul, unde ori merge toți? Nu! Tu mă vei primi în slavă. Frați în vârstă, oameni cu mulți ani în spate și cu multă experiență, mai aveți certitudinea aceasta că Cel care va apuca de mâna dreaptă vă călăuzește cu sfatul Lui și la final vă va primi în slavă? Asta vă spulberă amărăciunea acestei lumi și impactul acestei lumi care vine să ne dărâme, care vine să ne doboare. Ascultă-mă bine, finalul este în slava lui Dumnezeu. În seara aceasta
Mă rog ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să ne ia și să ne poarte din starea de amar pe culmile dulceții harului lui Dumnezeu. Să treci din starea de durere în starea de fericire. Fericirea mea! Care-i fericirea mea, zice Asaf? Vă interesează? Fericirea mea e să mă apropii de El. Pe El îl fac locul meu de adăpost ca să povestesc toate lucrările Tale. Adică nu doar așa ca să-mi fie mie bine. Toate acestea le faci în viața mea ca să propag mesajul salvării Tale. Vă invit să vă ridicați în picioare. Vrem să mergem în rugăciune, frați și surori. Ascultați-mă bine. Lumea aceasta nu ne oferă decât amărăciune, durere, lacrimi, tânguire, problemă, dureri, dar ascultați-mă, noi suntem totdeauna cu Domnul. Noi suntem totdeauna cu Domnul. El ne-a apucat de mâna dreaptă, El ne sfătuiește și în seara aceasta, și prin cântare, și prin poezie, și prin Duhul Sfânt, și prin predicarea Evangheliei. Sfatul lui Dumnezeu e între noi. Și finalul e în împărăția lui Dumnezeu. Lăudați să fie Domnul! Se poate trece de la amar la dulceața împărăției Lui. Amin.